operațiunea de căpușare. Aia a intrat bine, nu? Sub piele. Da, e Deja cuțu. vezi? Ăla negru, i-a intrat sub piele. Așa. Nu-i place. Mi-a intrat adun deja. Ba da, Nu, e că ar trebui să aibă ceva în afară, mai gras. Am mai luat vreo 5 de pe el, dar nu, aia nu. E numai ceva. Au rămas capul ăla, știi? N-are nimic. Că ăla se duce.